Salut, iubitori de carne! Vă dezvălui secretul unor mici românești de te lingi pe degete. Gata, gurmanzilor, hai să începem! Mai întâi, luați ingredientele, un amestec de vită și porc, usturoi, sare, piper și un strop de apă minerală. Da, ați auzit bine, apă minerală. Apoi amestecați totul bine până când compoziția devine fină, ca atunci când dansați cel mai bine. Acum, lăsați-o la frigider pentru câteva ore. Răbdarea e cheia succesului. După ce compoziția e gata, modelați-o în mici. Un sfat? Faceți-i cam de mărimea degetului, ca să fie mușcătura perfectă. Încingeți grătarul și rumeniți micii până când sunt aurii. Aroma îi va face pe vecini să se uite peste gard imediat. În final, serviți micii cu muștar și pâine proaspătă. Pe cuvânt, nu o să vă puteți opri la unul singur. Și gata, mici românești delicioși care vă vor face vedeta următorului grătar. Spor la grătar!